Și ne-am hotărât în dimineața aceasta, pentru că este prima zi mai caldă din ultima perioadă de timp, eu cu Lucică să plecăm la o plimbare prin Bulgaria. Probabil că vom ajunge în zona Isperih, poate Razgrad, nu știu, să vedem. Mergem să ne plimbăm și vom vedea cum va fi. Gata, am plecat. Am ajuns acum la Giurgiu, am mai băgat un pic de benzină și acum ne îndreptăm spre vamă, spre graniță, nu mai e vamă, s-a terminat cu vama, e graniță. I-am dat cu ceva viteză până acum, am ajuns bine, am ajuns destul de bine. Acum intrăm aici unde e vama. Nu se mai plătește niciun fel de taxă, cu motoreta nu se plătește taxă, nu se plătește robinetă. Trecem prin vamă ca bomba atomică. Nu ne întreabă nimeni nimic. Uite, așa facem, trecem cu toți așa ușurel. S-a băgat ăsta în fața mea, între mine și Lucică, dar văd că merge. Nu e problema. Tirurile sunt cele care stau. Se merge bine, 60 ceva la oră acum, 65 la oră. Nu știu dacă se aude ceva din ce vorbesc eu acum, că camera e pusă pe viziera de la cască. Nu știu dacă se aude ceva din ce comentarii fac eu, dar mă rog, în sfârșit. Uite că îmi dă voie omul ăsta, mersi. Gata, am intrat înapoi în rând. Ne strecurăm așa ușor. Ia, Lucica îmi face semn să pornesc intercomul. Tot așa făceam și eu dacă era. Mă băgam pe partea asta. Excelent. Excelent. Stai, Lucică, pe loc.
Stai pe loc, mă, lasă-l că ăsta face buba mare ăla. Mergem pe aici? Ba da, mergem, dar stai să pornești și eu ăsta. Hai, te bagi? Mersi frumos! Serviciu ușor! Hai, bagă-te, bagă! Băi, Lucică, tu mă mai auzi, mă? Ce faci, mă? Ce faci? Trebuie să stai acolo. Băi, la ăștia ăstora le dă greu drumul, știi? Băi, dar ce-a trecut m-a disperat, bă, eu nu mai vin în Bulgaria. Din cauza la pod. Bă, de ce suntem noi fraieri și nu venim pe la Oltenița? Păi uite, de-aia. Uite de-aia, da. Că putea și ieși frumos. Și ieșeam până acum, fratele meu, eram trecuți deja de mult. Mergi pe ostrove gole, frumos. Da, da. Gata, o tăiem până nu repară podul. Bă, ce trăzici? Eu nu știu de ce, eu nu știu de ce venim noi pe aici. Păi e aproape de noi. E, Că am înghițit-o acum, gata, las. nu, eu evit chestia asta, adică mă duc până acolo la Călăraș și așa ești în țară, la tine e frumos, e nu știu ce, că știi limbă, nu știu ce, acolo ai traversat și te costă 15 lei, mă. Dar ăștia o lălăie aici, că eu nu înțeleg. Păi, da, e interes, sunt niște bani. E. Fac și ieși în vâstă și urâtă, Da, asta e. nu? Nu, sunt mulți și le dă, ce rău nu este că sunt mulți, că le dă drumul fragmentat, nu le dă la toți odată drum. Și până îi spune ăluia, mai de bă, de drum. Dacă nu era mașina. Asta e, o popăm și auzi, nu mă mai prinde pe la râs. Nu, mamă, nu știu de ce nu trecem noi pe la Călăraș. Acum e prea târziu. Da, asta e. Gata. Asta e. Ia să mă duc să fac câteva poze. Da. Ce faci aici? Stropește? Și aici putem să-l așteptăm. El să bagă când
dă drumul să bagă, ne prinde din urmă. Aici îl așteptăm. Da. Da. Ce să repari, mă? Punem mâna acolo, că ori ești bucătar, orice ești. Să nu știi unde e porumb. Ia mă să vedem ce face Lucică ăsta aici, mă, face sau nu face. Băi, Lucică! Mișc, bă, mai bine îl spărgeai ăla, bă. L-am pus, mă. A, unul e făcut, mă. Dar tu ce crezi că eu pierd timpul? Uite, bă, băiete, mă, ce face omul ăsta Asta aici. e mai înaltă decât ce beau. Avem și cârnați și chifle. Acum este porția 2 la ou. Asta cred că e Avem și berică, 70. fără alcool, că nu avem voie alcool, că suntem pe fără alcool. Treci de mine, treci. Da, mă așteaptă, că m-am oprit un pic, dar acum o să vin. Am mers și pe aici. Nu știu cât este ceasul. Da. Gata. Da. Da, am prins la început. Uite Razgrad în față. Ușor în gură stângă. Amețitus. Are o țeastă tare, mamă. Dar avea treptele mai scurte. Am ajuns la Razgrad, aici. Te-a umplut de respect. Mi-a venit miros de croas. Pus pipet pe ea. A venit ăla cu viteză de... A venit mirosul de la croasantul tău.
A? Avem varianta aici. Aha, da, dar numai până aici, mai departe nu mai e. Deci e numai până, că de acolo încep alea. Da. Dar e bine și de acolo. Deci de acolo, de la alea încep găuri, știi? Hai mai, lasă-l să treacă. A? Că nu mai e praf și vezi mai mult în față. Da, așa este. Vrei să ne băgăm acolo?